Are 27 de ani, este pasionat de artă, iar tot ce creează a apărut din încercare. Curiozitatea a făcut-o pe Nicoleta Vacaru să nu se oprească din drum, iar de un an lucrările ei se regăsesc și pe sticlele de vin fabricat la noi în țară. De curând, creațiile ei au ajuns să cucerească și iubitorii de frumos din Franța. Nicoleta Vacaru a îmbrățișat arta cu ambele brațe la vârsta de doar 5 ani. Încă de atunci a simțit pulsul creației pe care l-a materializat prin pictură, transformându-și cu timpul existența într-o adevărată avalanșă de culori. Recent, în urma unei colaborări cu o vinărie din Moldova, artista a reușit să-și lanseze prima expoziție personală în Franța. La expoziție au fost prezentate 26 lucrări în stiluri diferite, fiindcă eu încă nu mi-am găsit stilul care să mă reprezinte. Toate lucrările erau realizate diferite, de aceea a fost o expoziție foarte, cum am văzut eu dintr-o parte reacția oamenilor, foarte interesantă. Cu ajutorul pensulei, Nicoleta creează lucrări inedite, inspirate din emoții, stări sufletești și fotografii. Ea transpune pe pânză ceea ce vede și simte, iar picturile ei au avut un impact profund asupra publicului francez. Aveau ce descoperi în fiecare lucrare ceva nou și de fiecare dată trebuiau să mă întrebe de unde ai luat așa idee, cum tu ai aflat să faci așa ceva, cu ce tehnică, prima dată vedem așa ceva. Adică mi-a plăcut să văd emoțiile astea pe fața vizitatorilor. Am fost primită cu sufletul deschis, cu brațele deschise, adică m-am simțit ca într-o familie, ca acasă. Timp de 2 săptămâni, Nicoleta și-a prezentat creațiile în mai multe orașe din Franța, iar mii de vizitatori i-au apreciat lucrările, dar și calitatea vinului moldovenesc. Francezii erau uimiți de gustul anume rafinat, care ei erau obișnuiți că numai vinul francez să aibă așa gust și hop, vinul moldovenesc nu este mai rău. Am semnat foarte multe etichete cu autografe. La realizarea celor 29 de lucrări din vernisaj, Nicoleta a lucrat zi și noapte timp de 2 luni. Efortul însă a adeverit toate așteptările. Din Franța, Nicoleta s-a întors nu doar cu un bagaj plin de emoții și experiență, dar și viitoare soție. Spre plecare, 2 zile ne le-am petrecut în Paris și eu pe turnul Eiffel, așa că era puțină lume, chiar practic nu era lume, m-a cerut de soție. Și că a fost foarte captivant și interesant moment. Nicoleta este o fire artistică până în măduva oaselor, iar acum că a trecut cu brio misiunea de a impresiona publicul francez, ea pune punct și o ia de la capăt, pentru că anume aceasta îi dă senzația de împlinire spirituală.